Bine v-am regăsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Fecioară, și bine ați revenit la un nou horoscop, de data aceasta aferent lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul de an poate aduce un eveniment important în cadrul relațiilor parteneriale din care faceți parte. Pentru unii poate fi vorba despre o separare despre care s-a discutat de ceva timp, da? Fie că vorbim despre un divorț sau despre întreruperea unei colaborări din punct de vedere profesional. Cert este că a venit momentul ca acest lucru să se întâmple. Pentru alții dintre voi se pot oficializa lucrurile, poate vă gândiți să cereți pe cineva în căsătorie sau poate unii dintre voi veți fi luați prin surprindere cu o cerere. În acest sens, de asemenea, poate fi vorba despre o nouă colaborare din punct de vedere profesional. Deci, acest segment al vieții voastre este vizat la începutul anului. Vă gândiți serios în acest sens și la modul în care puteți să vă clarificați lucrurile în segmentul acesta al vieții voastre. Totodată, pe data de 3 ianuarie, Venus va intra în semnul opus vouă, în zodia Pești, ceea ce înseamnă că se pot produce anumite revelații, anumite chestiuni în sfera psihică, în zona subconștientului.
Putem vorbi aici despre anumite temeri care pot ieși la suprafață, anumite frici, atenție la anumite secrete care pot fi dezvăluite în perioada următoare, pe durata lunii ianuarie. Dacă știți că ați ascuns anumite lucruri față de partenerii de cuplu, ei bine, a venit momentul să discutați despre aceste lucruri, pentru că într-o formă sau alta ele vor ieși la suprafață și fie le mărturisiți voi ca să diminuați puțin din efectele pe care le pot avea aceste lucruri asupra celui de lângă voi, fie așteptați să fiți desconspirați. Deci voi știți aici cum alegeți să gestionați lucrurile. Indiferent despre ce este vorba, a venit momentul să clarificați lucrurile, să le limpeziți și să aduceți ideea de sinceritate în cadrul cuplului vostru. În intervalul 17-19 luna va tranzita semnul vostru zodiacal, iar acest lucru vă va face să fiți mult mai emotiv, mai sensibil, mai irascibil. Lucru care, pe de-o parte, este bun pentru că veți înțelege mai bine ce se întâmplă cu voi, ce vă nemulțumește, ce vă mulțumește, ce v-ați dori, ce nu v-ați dori, dar totodată acest lucru poate crea disconfort în raport cu persoanele din jurul vostru. Este benefic să fiți atenți la modul în care vă manifestați aceste trăiri, să nu fie prea, nu știu, adică este bine să fiți sinceri și direcți, dar încercați totuși să găsiți o variantă cât de cât empatică în manifestarea acestor trăiri. Mai mult decât atât, aveți o supărare legată de o persoană care are autoritate în viața voastră. Este vorba despre faptul că vă simțiți singuri sau aveți momente când vă simțiți singuri sau perioade când vă simțiți singuri, iar această persoană care are o anumită putere, o anumită influență asupra voastră, nu este lângă voi. Iar acest lucru începe să vă frustreze din ce în ce mai tare. Da? Fapt ce se poate traduce în oscilații emoționale, în faptul că nu vă puteți concentra foarte bine la ceea ce aveți de făcut în viața voastră de zi cu zi, la task-urile zilnice, la tot ce are legătură cu rutina, cu serviciul, cu restul lucrurilor pe care le aveți de făcut. Așadar, este o perioadă bună în care să luați măsuri și să vedeți cum puteți remedia aceste lucruri. Fie să exprimați mai clar ceea ce vă nemulțumește și să încercați să ajungeți împreună cu partenerul de cuplu la un consens. Acolo unde este cazul, unde există relație de cuplu. Unde nu există relație de cuplu și vă confruntați cu ideea de singurătate, ei bine, a venit momentul să vă gândiți mai serios la responsabilitatea pe care o relație o aduce în viața voastră. Același lucru este valabil și pentru cei care se află deja în relații de cuplu, să înțeleagă că este vorba de mai multă responsabilitate, de mai multă asumare, de mai multă seriozitate. Așa că aici se va duce această luptă, între ghilimele, da? Între nevoia de a-l avea pe cel drag lângă voi sau de a avea o persoană lângă voi în cazul celor care nu se află într-o relație și indisponibilitate. Există o indisponibilitate sau o, să zic așa, lipsă de sincronizare. Indiferent despre ce este vorba, important este ca lucrurile să se comunice. De asemenea, atenție, pentru că veți suferi o schimbare puternică a sistemului vostru de valori și principii. A venit momentul să conștientizați mai mult ce anume este greșit în mentalitatea voastră, ce anume faceți greșit, ce anume manifestați greșit, după ce criterii vă ghidați și cât de actuale mai sunt acestea pentru momentul și punctul vieții în care vă aflați. Deci aveți ocazia să modificați aceste lucruri, nu va fi ușor, va reprezenta o provocare destul de mare, dar veți avea de ales dacă să pierdeți din viața voastră pe cineva foarte important, tocmai pentru că țineți cu dinții de niște lucruri învechite care nu vă mai sunt de folos, sau să produceți această schimbare în interiorul vostru, care ulterior va aduce foarte multe beneficii, dar schimbarea în sine este dificilă. Acum de voi depinde câtă disponibilitate aveți în acest sens.
Pe finalul lunii se va produce un eveniment important pentru voi. Pe data de 29 ianuarie, axa nodurilor lunare, axa care ne vorbește despre menire și despre karmă, se va muta din Berbec și Balanță în Fecioară și Pești. Prin urmare, vorbim aici despre o recalibrare între bagajul karmic și scopul din această existență. Da? Nodul sud, karma. Tot ce are legătură cu bagajul karmic se va afla în semnul vostru zodiacal, iar menirea, destinul și direcția în semnul opus vouă, în zodia Pești. Așadar, veți avea de integrat în viața voastră sensibilitatea, empatia, nu că nu ați avea deja aceste lucruri, vorbim despre axa sacrificiului, da? Și despre axa empatiei, dar veți avea de inclus și mai bine, pentru că Fecioara totuși, spre deosebire de zodia Pești, este un semn mai pragmatic, da? Este un semn de pământ care caută cumva firul rațional, inclusiv din manifestarea emoțională. Așadar, va trebui să înțelegeți mai bine cum stă treaba cu aceste emoții, ce rol au, ce rost au și totodată apropierea de sufletele voastre, de zona spirituală, de credință, de tot ce are legătură cu sensibilitatea, cu onestitatea, cu spiritul de sacrificiu, dar prin această energie cristică, pentru că zodia Pești despre asta vorbește, despre conexiunea cu energia aceasta divină și mântuitoare. Dragilor, un început de lună foarte interesant pentru voi, un început de lună care ridică la fileu și câteva provocări, dar și posibilitatea de a primi niște binecuvântări majore în viața voastră, asta dacă veți fi receptivi și dacă vă veți deschide brațele să primiți aceste lucruri. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Fecioară în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales oracolul care vorbește despre scopul nostru în viață, pentru că, fiind început de an, am zis că avem nevoie de o ghidare suplimentară în acest sens. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au aceste carduri pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Fecioară în luna ianuarie. Un mesaj a vrut deja să iasă din pachet împreună cu multe altele. Bun. Haideți să vedem. Primul mesaj pentru voi vă spune așa că a venit momentul să vă decideți, să vă luați o decizie bazată pe dorințele adevărate, sincere ale inimii tale. Deci aveți nevoie, probabil vă aflați la o răscruce de drumuri, poate că a venit momentul să, după mult timp în care v-ați tot răgănat, să vă luați o decizie finală. Acum este momentul, aveți și acest card care vine în întâmpinarea voastră ca și lămurire. Mai mult decât atât v-am spus și în partea de astrologie că este nevoie de acest lucru și este important ca această decizie să fie în baza inimii, a sufletului și nu în baza aceasta rațională, în baza minții. Da? Știu că e greu pentru voi, dar totodată uitați că aveți această confirmare divină. Iar cel de-al doilea mesaj vă vorbește despre artistul din voi. A vă angaja în activități artistice este benefic atât pentru cariera ta, cât și pentru toate celelalte segmente ale vieții tale. Deci a avea o activitate creativă, fie că pictezi, desenezi, cânți, indiferent despre ce este vorba, ideea aceasta de creativitate este extrem de benefică pentru că te va ajuta ulterior în toate celelalte domenii din viața ta. Important este să-ți dai voie, nu trebuie să ai neapărat un talent fantastic. Ia-ți o foaie de hârtie, niște creioane colorate și pune mâna și desenează ceea ce simți. Nu contează, nu trebuie să fie o operă de artă. Important este să reușești să transpui într-un act artistic ceea ce simți, ceea ce gândești și ceea ce îți dorești.
Bun, dragilor, acestea sunt și mesajele cărților Oracol pentru voi în luna ianuarie. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!